primul unboxing pe 2020 și n-am mai greșit de data asta, că în clipul trecut am zis 2019 și cu toată tărie, cu toată încântarea mea, eu am zis 2019. Știți prima greșeală pe care o faceți atunci când mergeți la școală în nou an și când pui data aia și în loc să spui anul corect, spui anul trecut, pentru că ai scris un an întreg aceeași dată, același an și greșești, bineînțeles. Știu că probabil sunt mulți dintre voi care nu vor să accepte că s-au terminat sărbătorile și probabil vor să petreacă în continuare sau nu numai. Sunt mulți dintre voi cărora vă place să petreceți non-stop și mie îmi place oricând, oricând o petrecere la mine e binevenită. De bea aștept una, de bea aștept. Acum, stați până la sfârșitul clipului că vreau să vă întreb ceva. La sfârșitul clipului vreau să fac un sondaj, să vă întreb niște chestii și să văd ce alegeți voi, pentru că vreau să pun în aplicare ceva. Dar rămâneți până la sfârșit. Bun, am adus acum niște chestii aici care o să-mi folosească și o să vedeți de ce. De ce zic că vorbim de petrecere? Pentru că am în fața mea un mini mixer. Băi, cui nu i-ar plăcea să fie un mic DJ acolo? Mic DJ. Da, mic, pentru că este un mini mixer și când vorbim de un DJ, vorbim de dita mai platanele. Dar asta s-ar putea să-ți satisfacă anumite nevoi la o petrecere pe care nu ți le închipui. Ok. Și avem, opa, avem și un sticker cu un dislike sau like. Ăsta trebuie să-l apăsați voi, da? Deci pe lângă clopoțelul pe care deja cred că l-ați apăsat, lângă butonul de subscribe pe care sigur l-ați apăsat, dacă nu, acum, aștept. Apăsați și butonul ăsta, da? Instrucțiuni. În pachet avem o mică cutie pe care scrie mini mixer și apoi avem niște cabluri. Pentru asta este nevoie de cel puțin 3 cabluri auxiliare. De fapt nu, cel puțin 2 cabluri auxiliare, al treilea poate fi orice. Putem pune al treilea cablu auxiliar ca fiind, nu știu, deja de la o boxă, de la un sistem audio, putem pune de la căști, dacă vrem să ascultăm în căști, dar eu am adus aici o boxă externă, care funcționează în mare parte prin Bluetooth, o folosesc prin Bluetooth, pentru că nu oferă al treilea cablu, pachetul nu oferă al treilea cablu, și am adus eu unul în plus și boxa externă. Arată super interesant, e super mic, așa, e super cute, e super, îmi place ca design, e ok, adică aduce ablăzile alea pe care le vezi la concerte, că le aduc artiștilor, mă rog, formații artiștilor cu fel și fel de instrumente muzicale, cu tobe, cu chitări, cu tot ce mai fi. Apropo de chitară, dacă n-ați văzut clipul pe care l-am făcut cu Mădălin, l-aveți aici în cap. Și aduce puțin a genul ăla de cutie. Pe partea din stânga avem 2 mufe auxiliare, de care vă ziceam, aici sunt intrările. Pe partea din dreapta avem 2 mufe auxiliare. Opa, la asta nu mă așteptam. Aici avem tot 2 mufe auxiliare aparent și una este pentru căști și una este pentru output-ul, adică poți să-ți pui și căști, ok, asta e bine, asta e interesant, e interesant gândit, poți să-ți pui și căști și un difuzor. Ok, și pur și simplu îl deschidem și avem aici niște controle. Ok, cred că totuși o să am nevoie de instrucțiune aici. Deci avem aici un buton rotund, ăsta cred că este pentru volumul de input, sau ăsta este pentru căști, volumul din căști, ăsta este pentru volumul de output, mă rog, volumul pe care îl scoate în boxe. Aici avem un buton de power și aici avem un switch engleză. Ok, ok. Deci avem 2 canale de intrare, 2 jack-uri de intrare în partea stângă, iar switch-ul ăsta practic pe mijloc redă din ambele, în stânga redă doar din 1, în dreapta redă doar din canalul 2, pe mijloc ambele, și ăsta din mijloc putem face panning între ele, să facem o trecere smooth între ele, să facem o trecere foarte lină și, mă rog, nu-ți oferă posibilitățile pe care le au mixerele alea mari, să faci un sincron, să apeși, are acel cue acolo, să faci sincronul ăla și să-ți dai seama exact să fie pe beat, dar, în schimb, dacă ai că deci dai volumul în căști, bă, funcționează super, adică îți oferă niște posibilități destul de interesante, sincer, destul de interesante. Bun, o să trebuiască pentru ăsta, o să trebuiască 4 baterii de tip AAA, sunt acele baterii subțiri. Băi! Cred că am fi putut face asta mai elegant puțin, dar am înșirat toate cablurile astea pe aici, foarte neestetic, dar hai să vedem funcționalitatea, pentru că asta e cea mai important. Bun, hai să deschidem și box, ar fi ideal. Bun, și acum momentul adevărului. Hai să punem o melodie de pe canalul 2, de exemplu. Ok, hai să creștem volumul. Ok, deci de pe canalul 2 avem semnal în boxă. Am pus o melodie și de pe celălalt telefon și de ce pe canalul 1. Ia să vedem dacă punem asta pe căști. Ah, ok, volumul la căști la minim. Da,
Acest switch de aici, nici eu n-am știut, n-am citit instrucțiunile până la capăt, acest switch de aici este doar pentru căști. Adică tu poți să asculti switch-ul dinainte. Băi, chiar e bine gândit, chiar îmi place, super fain gândit. Deci tu poți să asculti înainte și prima și a doua melodie în căști. Când faci output, îl faci cum vrei tu, dar output-ul nu poate fi schimbat de pe una pe alta. Mișto, mișto tare. Deci asta este melodie doar de pe primul telefon. Și trecem la al doilea. Acum vin de pe ambele. Da mai tare puțin. Hai să schimbăm melodia de pe primul telefon. Așa! Și... și înapoi! Și înapoi! Băi, cât de tare voi ați nebunit la cap! Voi ați nebunit cât de tare toată treaba asta! Wow! Deci în toată cutiuța asta mică, care este de dimensiunea, este mai mică decât un telefon, mult mai mică decât un telefon. Acum ceea ce sunt mega curios este dacă putem folosi asta pentru un karaoke, pentru o petrecere de karaoke. O să pun karaoke pe telefon, pe unul dintre telefoane, iar pe celălalt, pe Android, o să folosesc o aplicație pe care am instalat-o, am testat-o puțin înainte, să o folosesc pe post de microfon, care să scoată sunetul din telefon, mă rog, din microfon telefonului, să bage în mixerul ăsta, în mini mixer, și în mini mixer în boxă și să vină sunetul de pe telefon. Telefon celălalt cu muzica. I want to break free. I want to break free. God knows I want to break free. Da, ok, nu sunt cel mai bun la karaoke. 20? 20? Nici asta nu e cea mai grozavă aplicație pe care am găsit-o. Sunt convins că sunt mai bune atât pe Android cât și pe iOS. Dar se poate! Asta e ideea, că se poate! Adică, dintr-o chestie genul ăsta poți să o folosești în atât de multe situații și să faci o petrecere foarte, foarte faină. Bun, produsul ăsta nu este tocmai cel mai ieftin, dar nici cel mai scump, este 120 de lei pe acolo, undeva pe acolo se învârte prețul. Părerea mea e că își face treaba, face ceea ce promite că face. Este, da, nu știu, este, materialul este din plastic, nu putem să ne așteptăm la performanțe de mixer adevărat. Dar pentru prețul ăsta să ai așa o mică distracție, să încerci ceva nou cu prietenii tăi, de ce nu? De ce nu? Acum, ziceam că vreau să vă zic ceva. Voiam să vă cer părerea și să vă cer sfatul, opinia, cum mai vreți voi să-i spuneți, în legătură cu biroul meu. Vreau să-i schimb puțin înfățișoare, vreau să-i dau un alt look. Am două opțiuni. Eu m-am gândit, le-am ales pe astea două, mi se par cele mai apropiate de ce este acum, pentru că totuși nu vreau să fac o schimbare extraordinar de mare, vreau să rămân același look al videoului, același feeling pe care îl ofer în momentul de față, aceeași compoziție, dar vreau să schimb puțin culoarea blatului, așa că am ales două folii. Acum o să vă cer vouă părerea, care credeți că se potrivește cea mai bine? O să pun un poll, o să facem aici un poll, răspundeți la el, vă rog, dacă nu puteți să lăsați în comentarii unde vă este mai comod, eu o să centralizez totul acolo și când o să aflu rezultatul, rezultatul vostru o să fie pe biroul ăsta. Să le vedem și desfăcute, pentru că eu cred că ar arăta mai bine. Deci asta ar fi prima variantă. Bă, mie îmi place super mult asta. Nu știu, chiar îmi place. Adică e deschisă la culoare. E puțin așa deschisă. Adică nu-i bengheul ăla. Nu-i culoarea aia de maro închis, stilul ăla de lemn închis. Și părerea mea că se potrivește super bine. Ia să vedem. Mai ales cu plântuțele. A? Verde, cu alb, cu maro. Arată bine. Și asta ar fi a doua variantă. Nu-i foarte diferită de ce am avut înainte, dar parcă-i da așa un alt fel de aspect, un alt fel de feeling. Adică e puțin mai texturat, adică toate produsele pe care o să le am aici o să iasă puțin mai în contrast de acum. O să fie o diferență mai mare. Adică nu am doar albul ăla clasic,
totul este alb-negru. Vreau să ofer ceva în plus. Așa că, Paul, aici îl aveți, l-am pus mai înainte, dacă nu, sper să pot să pun din nou, dacă îl găsiți aici în I-ul ăsta de aici, este un I. Și spuneți-mi care vi se pare că arăta mai ok. Cred că cealaltă totuși ar face o schimbare mai mare, dar dacă vreți să rămână totul, să fie în aceeași nuanță, să rămână, să nu se schimbe totuși foarte mult, ar trebui totuși să îmbrățișăm schimbările. Voi decideți, îmi spuneți voi care dintre cele două se potrivește și vă place mai mult. Vă mulțumesc tare mult că am ajuns până în punctul ăsta. Cred că vă mulțumesc la fiecare punct, la fiecare subscriber în parte, fiecare cifră care se mărește acolo, care fiecare cifră care se mărește. Când crește numărul de subscriber, chiar și cu câte unul, eu tot o să fiu mulțumit. Este un prag în plus, un prag în plus. Eu am niște targeturi, în primul rând 1000, da? Ne apropiem destul de rapid de 1000 de subscriber și vă rog, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Dacă vă place genul ăsta de conținut, dacă vă place ceea ce fac eu, am primit nenumărate mesaje faine din partea voastră, sunteți absolut grozavi. Bun, ne vedem în video următor. Vă mulțumesc din tot sufletul, mă înclin în fața voastră ca de obicei și anul 2020 n-are cum să fie altfel. Eu sunt Alin Zvâncă și v-am pupat. Pa!